Bun, să știți că am venit un nou episod de încărcătură de telefon. Niciodată v-am arătat un film. Asta e și să le vedem. Vin pe asta? Joc nou. Facem încărcătura. O să le dau taștile uite de specială, facem fiecare de stelă. Nu, nu, nu! Hei, stai! Bă, băiatul! Ai, mai dau și head. L-am luat! L-am fucking luat! Nu ia pe mine! Nu! Este, bă, yeah! Nice job! The bomb's moving back! Dăm viață, dăm kill, prostule! Nu, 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 what the fuck, Lada? What the fuck? Nu! Da, m-am blocat în perete. Două minute. 3 minute, scuze. Hai, 10 minute. 4. Eu să dăm spate. Apoi mai ținem un pic. Am dat la mână. I-am dat o critică. Și m-a luat sus. Unde e mai bine? Da bine, se duce în spate, e simplu. E bine, e foarte bine. Se duce foarte bine în spate. Da, e bine, e bine. E foarte bine. Da, foarte bine. Aha, mă duc la mână. Dau bine. Să fii pe aici, pe aici. Măcar, am omorât un head. Sniper. Deci, asta e foarte bun. Sniper, și cu la sabia, nu cu sniper. Sniper e amenințat. Hai că te-am văzut, băiat. Te-am văzut. Nu! Mission ends in 60 seconds. Ne-a dat un snipe. What the fuck, m-a dat înapoi. Nu! Nu mai stai pe ce? Cum să vă spun frumos? Am câștigat! Am câștigat! Am câștigat! Când noi apăram,
Mission Oi, ends in apăram. 10 seconds. Pe ăsta. 5, 4, 3, 2, 1. Victory. Știu că ești aici. Nu! Nu! M-a dat înapoi! Nu! Nu! Bine! Atât a fost episodul de astăzi. În viitoare. Bye bye!